Ficus ginseng, bonsai de supermarket. Cum salvăm un bonsai de supermarket? Cumpărându-l deja 90% l-am salvat. De ce? Pentru că o să ne îngrijim de plantele noastre ca și de celelalte pe care le avem în apartament. Ca să putem să îl salvăm, trebuie să înțelegem prima dată planta, de unde provine și ce exigențe are. Deci este o plantă tropicală, iubește căldura, umiditatea și lumina, nu razele solare. Deci nu expunem ficusul la razele solare, pentru că pot să ardă frunzele. Ce vreau să vă zic despre ficus bonsai, ficus ginseng bonsai, este creat din două plante, două esențe. Partea de jos este ginseng și partea de sus, corana, este ficus. Trebuie totuși să facem ceva să salvăm bonsai, ficus ginseng. Deci partea de jos este ginseng și este mai puternică și mai viguroasă decât ficusul. Dacă vedeți, aici sunt niște ramuri crescute din partea de jos, ginseng, au și o altă structură. Lăsând să crească aceste ramuri, ginseng va intra în competiție cu ficus. Sunt două esențe diferite, deci ginseng va dezvolta mai mult ramurile ei decât cele ale ficusului și după o perioadă de timp vor înceta să mai vegeteze partea de sus, partea de ficus. Deci ramurile care cresc din partea de jos le tăiem imediat, nu lăsăm să creeze această competiție. Deci eliminăm imediat aceste ramuri care cresc din partea de jos, din partea de ginseng, le tăiem razant cu trunchiul, apar niște cicatrice, aceste cicatrice le putem izola cu pastă cicatrizantă, dacă avem la îndemână este ok, dacă nu le putem izola și cu, ziceam, pastă cicatrizantă, le putem izola și cu aracet, este la fel de bine. Important este să creeze o peliculă. În timp va dispărea și acea culoare albă și va crea singură scoarță plăcut vizibilă. Deci eu folosesc acest mastice, pastă cicatrizantă. De multe ori la ficus și la ginseng poate că nici nu trebuie să punem, pentru că are laptele din sevă care cicatrizează destul de bine. Deci și dacă nu aveți aracet în casă, este ok, se va ocupa planta să cicatrizeze. Ce mai trebuie să facem este să reducem considerabil corana. Operația cea mai importantă pentru a salva un bonsai de la supermarket este să controlăm starea de sănătate a rădăcinilor și starea de degradare a solului. Avem mușchi, este un mușchi din cauza umidității, este normal pentru un ficus ginseng să apară mușchiul. Nu asta mă preocupă pe mine, este starea de sănătate a rădăcinilor. Cum vedeți, cam lipsesc rădăcinile active.
Rădăcinile active sunt aceste firicele albe, deci nu avem prea multe, nu avem prea multe rădăcini care să hrănească, să ducă seva la coroană. Deci vin și elimin pământul, toate ierburile astea le eliminăm. Schimbarea solului la un ficus ginseng, la un bonsai de supermarket, la plantele tropicale se pot face pe tot parcursul anului. Nu prea simt anotimpurile ca și celelalte esențe. Deci, imediat după ce cumpărăm un bonsai de supermarket, putem să trecem la schimbarea solului. Evident, în primăvară este cel mai indicat să schimbăm solul, dar dacă totuși vorbim despre salvarea unui bonsai, nu putem aștepta până în primăvara următoare, că probabil va fi prea târziu. Dăm posibilitatea micului nostru bonsai să-și creeze rădăcinii pentru iernare. Chiar dacă nu simte anotimpurile, va simți o tranziție pe perioada de iarnă, pentru că va avea mai puțină lumină. Poate îi schimbăm și poziția plantei, o poziționăm în casă. Deci va fi o iernare și pentru o plantă tropicală. Deci vin și curăț tot, apoi repoziționez bonsaiul în vasul bonsai cu care l-am cumpărat sau un alt vas mai frumos. Aceasta nu este planta mea, nu am să schimb și vasul, dar schimb doar solul. În realitate nu stă chiar așa de rău la rădăcini, este destul de ok. Cu această ocazie schimb doar solul, va sta și mai super în solul nou, în sol special pentru bonsai. Dacă nu găsiți un sol special pentru bonsai, puteți folosi și solul pe care îl găsiți chiar și la Dedeman, sol special pentru bonsai, chiar dacă nu este maximul, dar este ceva în plus, ceva ce poate ajuta destul de bine planta. Despre soluri o să vă vorbesc într-un alt video, cum îmi fac eu solurile de bonsai. Deci acum ne concentrăm la salvarea plantei. Eliminăm până la 60-70% din solul vechi. Nu elimin tot solul vechi, o fac treptat, deci o parte elimin acum și celelalte cu următorul schimb de sol am să elimin tot solul vechi, cel care va mai rămâne. De aici un fel de textil, nu știu ce este asta. Ce și-au mai inventat chinezii în cultivarea bonsailor de supermarket. Probabil sunt chestii care să mențină planta pe timpul transporturilor. Trebuie să ținem cont că rămân în vamă chiar și săptămâni de zile. Deci au nevoie de un sol special pentru transport.
folosiți un bastonaj de lemn pentru a înlătura pământul, solul vechi. Cu acest bastonaj de lemn nu riscăm să facem răni la nivelul rădăcinilor. Voi tăia rădăcinile care le vedeți că curg în jos. Toate rădăcinile astea se pot tăia liniștit. Din punctul de tăiere vor fi stimulat noi creșteri de rădăcini subțiri, care de fapt hrănesc planta noastră, bonsaiul nostru. Rădăcinile care le vedeți mai lungi, mai groase, sunt rădăcini de ancoraj. Nu se prea folosește foarte mult bonsaiul nostru de acele rădăcini. Totdeauna rădăcinile subțiri care sunt în față sunt acele rădăcini care hrănesc bonsaiul. Toate aceste rădăcini sunt doar spațiu inutil pentru planta noastră. Deci tăiem rădăcinile. Ce vreau să precizez, nu contează mărimea bonsaiului, procedeul este identic, este la fel. Dacă aveți întrebări, puteți să-mi scrieți în comentarii, am să vă răspund cu cea mai mare plăcere. Dacă aveți nevoie de altfel de tutoriale despre bonsai, am să fac pe cât posibil să satisfac cererile, chiar dacă vor fi puține cereri. Voi face video chiar și pentru o singură persoană, dacă are ceva nelămuriri despre bonsai, despre fertilizare, despre orice. Nu uitați să vă înscrieți. Dacă vreți să vă apropiați de arta bonsaiului, o să am o serie lungă de tutoriale despre multe esențe, în tot felul de faze de dezvoltare a unui bonsai. Deci, după ce am tăiat, venim și îl poziționăm în vasul de bonsai. Înainte de a poziționa bonsaiul în vasul de bonsai, trebuie să pregătim vasul. Avem găurile de drenaj, sunt destul de mari și trebuie să le astupăm cu plasă cu ochiuri mici, în așa fel încât solul să nu iasă prin găurele. Și luăm o bucățică de plasă cu ochiuri mici. Și această plasă o găsiți la Dedeman. O bucată de sârmă. O bucată de sârmă tăiată foarte simplu, doar cât să agațe. Băgăm din interior. Și o fixăm în spate. Fie vas de ceramică sau de plastic, procedeul este la fel. Ce mai trebuie? Să punem sârmă pentru a lega rădăcinile bonsaiului nostru în așa fel încât să stea fix în vasul bonsai. Cu cât stă mai fix, cu atât rădăcinile încep să reușească să se prindă în sol. După ce am pregătit cu sârma de legat, deci am trecut-o prin fundul vasului, am folosit două perechi de sârmă încât să am o priză mai bună pentru plantă. La vase mai mici putem folosi doar un rând de sârmă.
Cum vin și un sol granular, special pentru bonsai. Facem un mică colină. Lăsăm așa cu vârf colina, așa fel încât atunci când poziționăm bonsaiul să intre solul și în părțile pe care noi nu mai avem acces după ce a fost odată legată. Facem 2-3 mișcări de genul acesta, apoi venim și legăm. Ascundem cât de mult posibil sârma, pentru că este inestetică, dacă este la vedere. Ne ajutăm de un patent să strângem. Facem această mișcare, tragem și răsucim. Trebuie să fim siguri că dacă tot am pus sârma, să fie o legătură bună. Deci, trag, apoi răsucesc. La fel și cu sârma a doua. Ascund sârma pe cât posibil. Sunt bonsai plante în care baza nu îmi permite să ascund așa de mult sârma. Același procedeu. Trag, răsucesc. Trag, răsucesc. Tai sârmă în exces și adaug sol. Este un sol special pentru cultivarea bonsaiilor. Dacă vă apropiați de această artă, veți vedea că veți putea procura și voi acest tip de sol. Important este să aveți răbdare, să faceți pas cu pas fiecare operație. Nu vă grăbiți să faceți o operație până când nu aveți materialele necesare, dar nici nu lăsați un an, doi până să schimbați solul pentru că nu aveți sol de bonsai special. Facem în așa fel încât solul să intre peste tot între rădăcini. După cum vedeți, începe să dispară. La început părea că am pus cam mult, dar încet, încet începe să dispară printre rădăcini solul granular. Facem acest procedeu până când suntem siguri că nu rămân pungi de aer printre rădăcini. Venim și fertilizăm după aproximativ 2 săptămâni de la schimbarea solului. Lăsăm planta să fie un pic flămândă, să înceapă să creeze rădăcini, să meargă în căutarea nutrimenților. Este un truc pentru a face planta să creeze rădăcini. O lăsăm un pic pe sec, o lăsăm să caute, apoi îi dăm fertilizant și va merge ca o bombă. Odată cu schimbarea solului am tăiat destul de mult din rădăcini.
Deci trebuie să reducem coroana, trebuie să reducem semnificativ. Deci totodată facem și o tăiere de deformare. Reducem coroana în primul rând pentru a da posibilitatea rădăcinilor să se dezvolte, a da posibilitatea rădăcinilor să reușească să hrănească partea coroanei fără să aibă dificultăți. Deci am tăiat mai bine de jumătate din rădăcini, tăim mai bine de jumătate din coroană. Oricum, coroana acestui bonsai era un pic cam crescută, cam excesiv. Operație destul de simplă. Nu vă faceți griji dacă greșiți o tăietură. Ficusul ginseng este o plantă destul de generoasă, vă face alte ramuri, chiar dacă ați făcut o tăietură un pic mai adâncă, mai drastică. Nu mai rămâne decât să udăm foarte bine solul. După cum vedeți, este legată, stă foarte bine în ghiveci. De ce vă arăt cum se udă? Nu pentru că nu știm cum se udă. Pentru că după ce am făcut schimbare de sol, este bine să udăm foarte abundant, în așa fel încât toate rezidurile să iasă afară din sol. Reziduri de praf, evident, se face doar prima dată, o udare așa de abundantă. Deci udăm până când va ieși apă curată pe fundul vasului. Mai un pic și începe să iasă apa. Și dacă se vede culoarea apei, am să vă arăt după aceea pe fundul acestui contenitor cum este apa. Deja apa este limpede, a ieșit limpede. Se văd rezidurile din sol. Sper că a fost un video util, sper că veți salva multe plante, sper că veți salva și bonsaiul vostru. Pentru astăzi cam atât, să ne vedem într-un alt video la fel de atractiv.